Amen. Amin. Happy Sabbath. Sabat fericit să aveți. We are going to continue in our study of Ezra 7:9, Vom continua studiul nostru despre Ezra 7:9 and there is one point that I want to start by putting in place a quote. I don't want to forget it. Este un subiect cu care aș vrea să începe și pentru asta aș vrea să citim un pasaj. Has to do with the arrival of the second angel in Millerite history. Acest subiect are de-a face cu coborârea celei de-a doua solii îngerești în istoria milerită. We have been studying the waymarks of Ezra 7:9, which is Am studiat marcajele de first la day of the Ezra first month, first day 7:9, of the fifth month, prima zi a primei luni, prima zi a cincei luni. first month, Prima first day of the zi first a month. primei luni. And we mentioned that this history began, this is the beginning of the year 1844 Hebrew calendar. Și am spus că acesta este începutul anului 1844 din calendarul ebraic. Associated with this, the ending of the year 1843, we had a disappointment. La sfârșitul anului 1843 avem o dezamăgire. Am Ende des Jahres 1843 eine Enttäuschung haben. And we're going to read a quote from Sister White, Vom citi un pasaj din Sora White, where she's going to explain what happened at the first disappointment. care va explica It's ce on se page 28 in your întâmplă la notes. prima dezamăgire, pagina 28 în notițele voastre. And it's Pagina found 28, on early writings 247. Actually, we're going to read the quote in page 29. de fapt vom citi pasajul de la pagina Yeah, 29. that for context. Yeah. Okay, let's read for context the previous paragraph. Haideți să citim pentru It's context. under the heading, page 28. I'm sorry. The second angel descends. Aș vrea să citim pasajul de la pagina 28, al doilea înger coboară. As the time passed, this is referring to the year 1843. După ce a trecut momentul așteptat, aici se referă la anul 1843, As the time passed, those who had not fully received the light of the angel united with those who had despised the message. după ce a trecut momentul așteptat, cei care nu primiseră întru totul lumina îngerului s-au alăturat celor care And they turned disprețuiseră upon the solia disappointed ones with ridicule. și s-au întors cu ridicularizări împotriva celor dezamăgiți. Botschaft verachtet haben und sie wandten sich mit Spott gegen die Enttäuschung. Angels marked the situation of Christ's professed followers. Îngerii au notat starea în care se aflau cei care mărturiseau că sunt urmașii lui Hristos. The passing of the definite time had tested and proved them, and very many were weighted in the balance and found wanting. Trecerea perioadei fixate îl pusese la probă și îi testase și mulți au fost cântăriți în balanță și găsiți prea ușori. We're going to jump to the next paragraph. Mergem la următorul It's dealing paragraf, with the first disappointment. care are de-a face cu prima dezamăgire. Absatz, der die erste Enttäuschung, der von der ersten Enttäuschung handelt. And it says, another mighty angel was commissioned to descend to earth. A fost însărcinat un alt înger puternic să coboară pe pământ. Jesus placed in his hand a writing, and as he came to the earth, he cried, Babylon is fallen, is fallen. Iisus pusese în mâna lui un text scris și când a ajuns, îngerul a strigat, a căzut Babilonul. So obviously he's referring to the second angel. Bineînțeles, aici se referă la cea de-a doua solie.
continues. Să continuăm. Then I saw the disappointed ones again raise their eyes to heaven, Apoi, looking with faith and hope for their Lord's appearing. apoi am văzut pe cei dezamăgiți ridicându-și din nou ochii către cer, uitându-se cu credință și nădejde să-L vadă pe Domnul lor. But many seemed to remain in a stupid state, as if asleep, yet I could see the trace of deep sorrow upon their countenances. Dar mulți păreau să rămână într-o stare de somnolență, ca și cum erau adormiți. Totuși, puteau să vadă pe fețele lor urma unei întristări profunde. The disappointed ones saw from the scriptures that they were in the tearing time, and that they must patiently wait the fulfillment of the vision. Cei dezamăgiți au văzut din Scripturi că se aflau în timpul de zăbovire și că trebuie să aștepte cu răbdare împlinirea viziunii. The same evidence which led them to look for their Lord in 1843 led them to expect him in 1844. Aceleași dovezi care i-au condus să privească după Domnul lor în 1843 i-au făcut să-L aștepte în anul 1844. So that was from Early Writings 247. Asta a fost din Scrieri Timpurii, pagina 247. So we see that associated with, this is in Millerite history, the year 1844. Aici este istoria milerită, anul 1844. Connected with the first disappointment, În you legătură have the tearing time, În legătură cu prima dezamăgire, ai asociat timpul de întârziere and you have the arrival of the second angel. și de asemenea ai coborârea celei de-a doua soli îngerești. Thank you. Second angel arrives. And it has a message, as we read. Și el are un mesaj, după cum am citit. So, I just wanted to not forget that piece of information. N-aș vrea să uit această informație. Okay. In the previous study, I gave you some historical documentation to uphold the dates that we have been using. În studiile precedente v-am dat niște documente istorice pe care să vă bazați atunci când vă referiți la aceste date. The dates that we have been using, La datele pe care noi le-am folosit, v-am oferit niște we documente said that istorice. in the year 1844, the first day of the first month corresponded Am spus că în anul 1844, prima zi a aprinei luni with corespunde April 19th. cu 19 aprilie. And the first day of the fifth month Și de asemenea am spus că prima zi în corresponds luna with 5-a August the 15th. corespunde cu 15 august. And we saw some quotations and some documentation to prove that. Și pentru asta am folosit niște citate ca să dovedim. Now, what I'm going to present next, this point, I haven't really looked deeply into it. Ce vă prezenta acum, să vă știți că nu am aprofundat foarte mult în Some ultima of you vreme. may. I'm just going to share some thoughts. În ultimele prezentări nu prea am aprofundat acest subiect. Concerning the first day of the fifth month. Subiectul care se leagă de prima zi a primei luni. If you remember, in the quote that I read to you, it mentioned this date, August the 15th, fell within the Exeter camp meeting. Dacă vă aduceți aminte citatul pe care vi l-am citit, 15 august corespunde cu întâlnirea de la Exeter.
which took place between the 12th and the 17th of August. care a avut loc între 12 și 17 august. And we read that it was on the third day when Joseph Bates was replaced by Samuel Snow. Și știm că, sau am citit că în a treia zi, Joseph Bates a fost înlocuit de Samuel Snow să predice. So, if this is, let's just suppose for a moment this is representing a day of 24-hour days, 24 hours. Să zicem că acest triunghi reprezintă o zi, format din 24 de ore. So, in Dreptunghi, the biblical way of calculating time, the day begins at sunset, right? În modul biblic de a calcula timpul, ziua începe So la it's first, apus, nu-i așa? it begins with the darker part of the day, Deci începe cu partea întunecată the a evening, zilei. and then the morning, right? În seri și apoi dimineți, nu-i așa? And then if we were to put hours, I'm just going to say, for the sake of illustration, this is taking place at 6 p.m. Să spunem că, Although I am well aware că acest apus are loc la ora 6 după amiază. that the sunset time varies throughout the year. I'm well Știu aware că of that. apusul variază în funcție de anotimp, dar să spunem că aici ar începe la ora 6 It's după just for the amiază. sake of an Am illustration. spus asta doar așa, pentru de dragul ilustrației. So then you have at 12 După aceea ai, a.m. la 12 noaptea, you will have midnight, ai right? miezul nopții, nu-i așa? And then you have 6 a.m. După care ai 6 dimineața, and then you have again 6 a.m. 12 p.m. după care ai iar 12 miezul zilei and then once again 6 p.m. și după care ai iar 6 după amiază. So, okay, this from 6 p.m. to 6 De a.m. la this is the dark 6 după amiază la part 6 that we call evening. dimineața And then this este is the întunericul morning. From 6 a.m. to 6 p.m. we can say pe roughly. care îl numim seara, iar de la 6 dimineața până la 6 seara este ziua. Deci seri și dimineți. Sau, da. This would be the way the Bible represents a day. Aici așa este modul în care Biblia reprezintă sau From prezintă sunset to sunset. o zi de la apus până la But in apus. practice, the way time is being reckoned today, Aber wie heute in der Praxis die Zeit wahrgenommen wird, we know that days are calculated from midnight to midnight. Știm că zilele sunt calculate de la miezul nopții la miezul nopții. So it's still the same dark Este același întuneric aici? hours, Sau aceleași ore de întuneric? but this is illustrating the same day. This would be, let's imagine this is the 15th of August, or Să ne imaginăm this că is the aici este 15 august of August, or the first day of the fifth sau month. prima zi a lunii a 5-a. The way it would look in our time, it would be like this. This would be the 15th of August. Acum aș vrea să vă prezint cum ar apărea în timpul nostru. Aici ar fi 15 And august, this, of course, would be the 14th. iar aici, bineînțeles, ar fi 14 august. Acum el vorbește despre modul cum ar apărea în calendarul nostru acum, în timpul nostru. Cum am calculat noi. So, this would be, again, the first day of Aici the ar fi fifth month. iar prima zi a 5 luni
So all I'm saying is if this is just a supposition, if Aici e doar o we presupunere. are told in the account that it was on the 14th of August when Samuel Snow arrived. Ni s-a spus în documente că în luna august, în From ziua the different 14 a accounts, we can ajuns see that Samuel it Snow. must have been towards the end of the day because he was given Acolo ni s-a spus că el ar fi trebuit să vină, ajungă de-a lungul zilei 14. he was given the pulpit and he was only able to partially present his topic. Li s-a dat pupitrul lui Samuel Snow să predice și a reușit să predice doar parțial din And subiectul lui. then he was able to elaborate further the next day. Și urma să termine ce avea el de spus în ziua 15, a doua zi după ce a So- ajuns în tabără. Could it be possible that he may have arrived sometime around sunset El ar fi posibil ca el să fi fost or even ajuns acolo în tabără. after? It would have been, from our calendar, it would have been the 14th of August, but according to the biblical calendar, technically he would be arriving the 15th of August. În calendarul nostru, el ar fi ajuns la apusul din ziua 14, dar în calendarul biblic, el ar fi ajuns deja în luna 15 în tabără. Now, that will depend, of course, if we were to know at what time the sun sets in the month of August around this time, which is not 6 p.m., I'm sure it's sometime later in the day. Ne-ar fi ajutat să știm mai exact când a avut loc apusul în ziua aceea, în ziua 14. Bineînțeles că nu a fost la ora 6, dar ne-ar fi ajutat mai So mult să știm asta. it's just a thought that if there is a possibility that he could have arrived around sunset time and during the last meeting perhaps, he was able to share before that day of presentations ended. N-a fost doar în gând al meu, dacă el ar fi ajuns seara la apus, s-ar fi reușit să prezinte parțial ce avea de gând să spună și ar fi continuat în a doua zi. And he, in that way, he would be actually arriving the same day Ezra is, we're told, arrived on to Jerusalem. But this is just a thought. Da, și asta a fost doar un gând al meu, am vrut doar să corelez cu intrarea lui Ezra la Ierusalim în aceeași zi. If that's not the case, we know that on the 15th, he had the opportunity to present all the arguments and the logic, and the audience was moved by what he presented. Dacă logica mea nu are sens, măcar știm sigur că în ziua 15 Samuel Snow a reușit să explice foarte clar și cu multă putere ce avea de spus, iar oamenii au fost Now I mișcați. want to move to midnight. We Aș vrea want to să deal with ne midnight. uităm la miezul nopții acum, să ne ocupăm de acest subiect. And I like the explanation or the analogy that Brother Parminder gave us earlier. Îmi place explicația sau analogia pe care fratele Parminder ne-a dat-o mai devreme. When he told us about how when software that deals with graphics, you can use layers, that you can use layers. Că atunci când fratele Parminder a vorbit despre software-uri care And in those layers, site-uri you can superimpose them and show certain aspects. care folosesc anumite nivele sau linii pe care poți să le suprapui And you can also remove them. și poți de asemenea să le înlături. So I would say Da. Ezra 7:9 is giving us originally these two waymarks. Vreau să spun că Ezra 7:9 ne dă sigur, în mod clar, aceste două marcaje. But when we take this history and we apply it to the Millerite history, Dar când luăm această istorie și o aplicăm la istoria milerită, closely connected with what happened is the parable of the 10 virgins with their experience. vedem că este corelat cu parabola celor 10 In fecioare, cu other words, experiența you lor. take Cu the alte layer of cuvinte, the parable of the 10 virgins and you're going to lay on top of these. iei linia parabola celor 10 fecioare și o aplici
acestui grafic. Because as we read, the parable contains a tearing of the bridegroom is tearing in the Pentru parable. că am citit că în parabolă mirele întârzie. And there is a disappointment or there is a falling asleep of the virgins because the husband is tarrying. Și de asemenea acolo are loc o dezamăgire sau o adormire a They don't fecioarelor know pentru when că it's going to come. întârzie. They had been preaching time and time just happened to end here for them. Și în istoria milerită la fel s-a întâmplat pentru că ei au predicat timpul, iar timpul s-a sfârșit aici pentru ei. Ei au fost astfel dezamăgiți. So now they are in a period of waiting in uncertainty. Ei acum sunt într-o perioadă de așteptare nesigură. And as we read yesterday, it is at midnight when the cry is going to be heard. Așa cum am citit ieri, la miezul nopții strigătul a fost dat. So that the parable of the 10 virgins, when you place it on top of it, is going to give you the middle point. Când pui parabola celor 10 fecioare în graficul acesta, ți se poate da punctul de mijloc între the time when they first expected the coming of the Lord între momentul când ei prima dată au așteptat venirea Domnului and when they later on came to understand that was the ending of the prophetic period. și momentul în care ei mai târziu au înțeles care a fost cu adevărat sfârșitul perioadei profetice. You're talking about the first day of the first month and the 10th day. Vorbim despre ziua 1 a lunii 1 și ziua 10 a lunii a 7-a. Of the 7th month. Wir sprechen hier über den ersten Tag des ersten Monats und den 10. Tag des 7. Monats. And we have mentioned that this waymark is not explicitly, is not visible easily in the book of Ezra. Actually, it's not apparent there. It's not apparent. Am citit știm că acest marcaj, ziua 10 a lunii a 7, nu este văzut prea ușor în cartea Ezra. Nu este atât de ușor de găsit. Haideți să ne uităm la pasajul pe care l-am citit ieri. It's on page 25. La pagina 25. And it's under the heading Midway from Sub Great Controversy 398. 24 de fapt în română, sub titlul Miezul Nopții, din tragedia veacurilor, I'm just going to read the whole part. It says, pagina in the summer 398. of 1844, În vara anului 1844, midway between the time when it had been first thought that the 2300 days will end, adică la mijlocul timpului între data fixată prima dată pentru sfârșitul celor 2300 de zile, and the autumn of the same year to which it was afterward found that they extended, și toamna aceluiași an, timp hotărât ulterior ca împlinirea perioadei, the message was proclaimed in the very words of Scripture, behold, the bridegroom cometh. solia a fost vestită prin cuvintele Scripturii, iată mirele vine. So, we're going to try to find what waymark and what day it corresponds. The only clue she's giving us, Singurul indiciu pe care we're ne going to dă try to ea, find this waymark. când încercăm să găsim acest marcaj, adică ziua only 10 luna clue 7, Singurul The indiciu, only information she's giving us singura informație pe care ea ne dă, is that this point is found midway between these two. este că acest punct, 15 august, este la mijloc între cele două. So we're going to try to figure out what day in Hebrew calendar this would be, Și încercăm să ne dăm seama ce zi în calendarul evraic ar fi acesta and what date corresponds with this și ce zi corespunde cu acest punct de mijloc in our calendar. în calendarul nostru. So we can do this, try to do this quickly. Încercăm să facem asta mai repede. We have already mentioned, Deja- and you can once again reference to page
4, I believe. Deja am menționat la pagina Yes. 4 notițele voastre. The diagram on page 4, Aveți diagrama de la pagina 4. we have 4 complete months Avem 4 luni complete aici. Wir haben hier 4 vollständige Monate. between these two waymarks. Între cele două marcaje. And we know the first month contains 30 days, the second only 29, Știm the că third prima lună are 30, 30 de zile, 29, a doua 29, a treia and then 30, from the a first day patra of the fifth 29 month to the 10th day of the seventh month, și între ziua 1 a lunii a 5-a și ziua we 10 a lunii a have 2 7-a full months avem două, or complete months avem 3 and luni only complete. 10 days here. Avem 2 luni complete și doar 10 luni în a treia lună. So Doar this is 10 the zile din a fifth, treia lună. the sixth month, Luna a 5, luna a and this 6 is the seventh. și aceasta e luna a 7, iar din aceasta doar 10 zile au fost we luate. have 30 days, Avem 30 de zile, 29, 29 și and 10 10. days. Wir haben hier 30, 29 und 10 Tage. So what is the total of days for this period from the first day of the first month until the 10th day of the seventh month? Care este totalul acestor zile? De la prima zi a lunii a întâia până a 10-a zi, în luna a 7-a. That's correct. 187. When you add all these numbers, Când you're da- going to get 187. Când adun toate aceste numere, îți vor da 187. Now, we need to find the middle point. Acum încercăm să găsim punctul de mijloc. So all you need to do is divide between 2, Ce trebuie să faci este să împarți a 2. and how many do you get? Și cât îți dă? You're going to get 93.5, Îți va right? da 93,5. So what we have here is, since the number 187 is an odd number, Așa cum știm că numărul 187 este un număr impar, an odd number means that it's a number that when it is divided between 2, știm by că un two. număr impar atunci când este împărțit la 2, Genau heißen, aber wenn du die Zahl 187 durch 2 teilst, the result is going to be a fraction. rezultatul va fi o fracție. Nu îți va da un rezultat exact. It's giving you like half number, Îți dă if I can put it that mai way. exact ca un număr împărțit la jumătate de număr. For instance, if you were dividing 4 between 2, Spre exemplu, dacă ai împărțit 4 la 4 2, is an even number. 4 este un număr par 4 by 2 is going to give you 2 and 2 și 4 împărțit la 2 ți-ar da 2 with și 2, no reminder. fără But niciun... when you divide a nicio number, virgulă. say like 5, Dar dacă ai împărțit 5, when you divide it, 5 is an even, an odd number. 5 este un număr impar, ungleiche Zahl, ungerade Zahl. So I have here numbers 1 through 5. am aici număr de la 1 la 5. And if I want to divide it in the middle, Și dacă aș vrea să împart în mijloc, la the 2, number that is right in the center it's number 3. numărul care este exact la mijloc este numărul 3. 5 divided by 2 5 împărțit la 2, we know is 2.5. 2,5. Îți dă So 2,5. in my mind that means you have 2 full numbers, În mintea mea asta înseamnă că ai două numere întregi and then you're going to have to have numbers here. What I'm trying to say is 3 is going to be in the middle of this number 5 și vreau să when you spun divide it by 2. de fapt este că 3 va fi la mijloc, în mijlocul numărului acestuia, adică numărului 5. So Acesta va it may fi be a very basic or primitive way to mijlocul. try to explain it. Someone may have a better way. Cam așa aș putea eu să explic cât mai ușor, cât mai simplu. 3 it's right in the middle in this 3 example. este exact în centru al acestui exemplu. But now if you have
187 Dar acum dacă ai and you divide it between 2, we said you're going to get as a result 93.5. acum dacă ai 187 și îl împarți la 2, îți va da rezultatul 93,5. You could say, okay, you're going to have 93, Deci acum poți să spui, ok, let's say you're going to have 93 on each end, days, we're talking about days. avem 93 de zile complete. And this half number is actually the day number 94. Iar acest jumătate de număr, 5, este de fapt ziua It's right 94. in the middle. You have Este from exact la here you're going mijloc. to have 93 days on each side. De la 94 înapoi ai 93 de zile și de la 94 dealing după with ai an tot 93 de odd zile. Pentru că 187 este un număr impar. De Is that aceea understandable? 94 este fix la There is a mijloc. simple way to explain, and I will, but I'm Este taking you first the Un harder moment, way. este un mod There foarte is simplu de an explicat. easier way to illustrate this. Also es gibt bestimmt einfache Arten, das darzulegen. So let's figure out day number 94. Haideți să ne uităm la numărul 94. Über den Tag 94. So we're going to start from here. Vom începe de aici. So we have 30 plus 29 plus 30, that is what? 30 plus 29 plus 30 89. îți dă 89. How many days left to 94? Câte zile au mai rămas până la 94? Tage fehlen da noch zu 94. 5, 5 zile, nu-i așa? right? So, yes. So, that tells us Asta ne that spune we că- have these 3 full months Avem aceste 3 luni întregi and then 5 days și după the next month, după aceea avem 5 zile în luna următoare, which happens to be the 4th month. care se pare că So va we're fi luna a saying this 4-a. is the 5th day of the 4th, Iar aici aș putea să spun month. că este ziua 5-a a lunii a 4-a. and it's right in the middle between. If you were to calculate Este from exact la here to mijloc. backwards, it's gonna take you to the same point. Dacă ar fi să calculezi înainte și înapoi, toate te vor duce la același What I punct. was saying is the easier way to calculate would be Modul cel mai ușor de calcula ar fi if you have 6 full months deci ar fi Here. că dacă tu ai 6 luni întregi aici and 10 days. și 10 zile, If you divide that by 2, dacă le-ai împărțit la 2, you should have 3 months ai fi avut 3 luni and how many days? și câte zile? 5. 5 zile. So that would be the simple way to illustrate it. Asta ar fi cel mai simplu mod de a ilustra. So right now we have found the date in Hebrew calendar, Acum am găsit ziua din calendarul evraic, but we want to look now the corresponding date in our calendar. vreau să găsesc acum și ziua legată de calendarul nostru, care să corespundă cu ce am găsit aici. And that we're going to do the same way we did the other dates. Și exact la fel vom proceda și cu această We're going to legătură, start cum am făcut și până acum. from our anchor point, October 22nd, Punctul nostru cheie este octombrie 22 and we're going to go backwards to this day. și vom număra înapoi până în această zi. So, in the month of this is the month October. This corresponds the 10th month. We understand corresponds with the day of October 22nd. Aici, ziua 10-a, noi spunem că corespunde cu 22 octombrie. So, we're going to go backwards here. O merge înapoi aici. You can use the diagram of page 4 as a reference. Și poți să folosești diagrama de la pagina 4 ca referență. So, we have, in the month of October, we have 22 days. În luna octombrie avem 22 de zile. We're going to count 22 days. Vom calcula 22 de zile. We're going to add
in September, he has a total of 30 days. Vom spune că septembrie are 30 In de zile. August, we're going to count În august 31. vom calcula 31 de zile. And then in July, După care în iulie we're not going to count the whole month. So let me figure out how many days we have thus far mai here. bine zis, până acum aș vrea să calculez câte zile avem până să intrăm în luna iulie. We have 83 Avem 83 de days, zile. and we're looking for 94, Și noi right? ne uităm după 94 de zile, nu-i așa? So we need another 11 days. Deci mai avem nevoie de încă So we're 11 going to zile. count 11 days from the month of July. Deci vom calcula 11 zile din luna iulie. Now, July, we're going to count 11 days starting from the end of the month. Începând cu sfârșitul lunii vom calcula 11 zile. And July has 31 days. Iulie are 31 de zile. So let's count using my fingers. Haideți să calculăm folosind degetele mele. It's 31, 31, 30, 30, 29, 29, 28, 28, 27, 26, 26, 26, 25, 25, 24, 24, 23, 23, 22, 22 and and și 21. 21. So it's taking us where? Deci ne duce unde? It's taking us to July Ne duce la 21st. 21 iulie. Now, this may seem very basic, Acesta lucru ar putea să pară foarte simplu, but if you lay a Hebrew calendar, Kariite calendar on top of a normal calendar, and you line up the 10th day of the 7th month with October 22nd, you're going to see the other dates. I'm sorry. Dacă tu suprapui calendarul Karaite cu calendarul nostru, îți vei da seama cum se suprapun și datele între ele. All of these dates are going to correspond where they're supposed to be, Să as știți we că have been showing to you. toate datele corespund cu datele lor exacte, And sunt you în have modul a în care ar couple trebui să of fie. examples here on Și aveți pages câteva 6 and exemple 8 aici, of your notes, la pagine 6, 7, 8 în notițele voastre, where you can see these dates lining up and corresponding. unde puteți să vedeți că toate aceste date se suprapun și corespund. Okay. So now we have put in place the calculation. Acum am stabilit calculul. Let's go now to the document what happened on this date. Haideți să ne uităm ce s-a întâmplat în aceste date. Let's go back to page Să ne uităm la pagina 25. 25. Schauen wir uns, gehen wir zu Seite 25. And we're going to read a quote by Pioneer George Stores, Și vom citi written un in citat 1844. din pionierul George Stores, care a fost scris în 1844, pagina And 25 la He's notițe. asking this. Și el zice așa: Notice this was published October Observați 9, 1844. că acesta a fost publicat pe 9 octombrie 1844. So it was during the midnight cry time period before October 22nd. A fost publicat în timpul miezului nopții, strigătul de la miezul So nopții, it says, înainte de 20 How de long octombrie. is the tarrying time? Iar el întreabă cât de lung este timpul de întârziere. Half a year. O jumătate de an. How do you know? De unde știm? Because our Lord says at midnight, Pentru că Domnul while nostru the spune bridegroom tarried. la miezul nopții, în timp ce mirele întârzia. The vision was for 2300 evening mornings or days, Viziunea dura 2300 de seri și dimineți. and he's saying an evening or night is half of one of those prophetic days. Și el spune, o seară sau o noapte este jumătate dintr-o asemenea zi profetică. So, and is there for 6 months. Și este așadar 6 luni. So, imagine now this day is
equals 1 year. Imaginați-vă că această zi este egală cu un an. So he's telling us this day has, or this year, it equals a literal year. Iar aici avem clar un an, It's made up of 12 literal, months. iar acesta este Half format of din this 12 luni, year is the night time. iar jumătate din acest an este parte de noapte, de întuneric. 6 luni sunt întuneric. But the middle of this dark time Dar is what mijlocul we call midnight. acestui timp întunecat dintr-un an îl numim miezul So nopții. it would be around 3 months, right? Deci ar fi cam 3 luni, nu-i așa? After having the sun set, I'm talking poetically, after when the night begins, it will take around 3 months. După ce începe noaptea, cum să zic așa, la apus, vom avea cam 3 luni And you will be reaching midnight. și până să ajungi la miezul nopții. Între So this apus is și what we miezul have nopții seen avem 3 here. luni. 3 full months, it only 5 more days. Și cum and you vedeți și are aici, at avem 3 midnight. luni întregi și mai avem nevoie doar de 5 zile până să ajungi la miezul nopții. So it continues. Și continuă tot That is the whole length pasajul of the acesta. tarrying time. Dies ist die Gesamtlänge der Zeit des Verzugs. The present strong cry of time commenced about the middle of July Puternicul strigă prezent al timpului a început aproximativ în and mijlocul has iulie spread with great rapidity and power and is attended with a demonstration of the Spirit. și s-a răspândit cu multă rapiditate și putere și este însoțit cu manifestarea Duhului, Such as I never witnessed when the cry was 1843. cum nu am întâlnit când strigarea era despre anul 1843. It is now literally, go ye out to meet him. Acum, în mod literal, se strigă, ieșiți în întâmpinare. Another quote, this is from James White, in 1868, published. Das ist ein weiteres Zitat von James White aus dem Jahr 1868. Un alt pasaj din James White, Says, 1868, the cry at midnight in the parable, behold, the bridegroom cometh, go ye out to meet him. Der Schrei Mitternacht strigătul la miezul nopții din parabola, iată mirele ieșiți în întâmpinare, represented the solemn message of the 10th day of the 7th month time. reprezintă solia solemnă a timpului zilei a 10-a lunii a 7-a din 1844 1844, being heard. care deja se auzea. bereits gehört wurde. It was suggested that the night of Terry in the parable represented Sugera half of the prophetic day. noaptea de întârziere din parabolă reprezintă jumătate dintr-o zi profetică sau 6 luni. Or 6 months, Sau 6 luni, extending from the passing of the time in the spring ce se extinde la trecerea timpului de primăvară to the 7th month in the fall. la a 7-a lună în toamnă. Herbst erschreckte. And that the then present work of waking up under the cry, Și că lucrarea prezentă de a se trezi în urma strigătului, behold the bridegroom cometh, go ye out to meet him, iată mirele vine, ieșiți în întâmpinarea lui, commence in July in the middle of the tarrying time or at midnight. a început în iulie, la mijlocul timpului de întârziere sau la miezul nopții. Pasaj din So James he's giving White. us the logic for the pioneer understanding, the way they apply the parable of the 10 virgins. Deci aici ne dă logica cum au aplicat pionierii parabola celor 10 fecioare în linia lor. Das Gleichnis der 10 Jungfrauen ausgelegt haben. So, as Brother Parminder has been telling us, Așa cum ne-a spus in their fratele mind, Parminder, they are not really paying attention to this waymark that we find in Ezra. Wie Parminder uns schon erzählt, în noaptea lor, ei nu au dat atenție acestui marcaj aici, pe care îl găsim în Ezra, Referring to the first day of the care fifth month, se refereau or la corresponding with midnight cry, prima zi, lunea 5-a, care corespunde cu strigătul la miezul nopții. their attention is centered on midnight. Atenția lor era concentrată pe miezul nopții. When the light about the ending of the prophetic periods was being proclaimed. Când lumina despre sfârșitul perioadei profetice a fost proclamată.
And we continue reading the Să references. continuăm să citim Next în quote notițele is voastre. from Joseph Bates from 1844. We already read this, Avem- but we're going to read a portion, additional portion. Avem de la Joseph Bates în pasajele At dumneavoastră. midnight, a cry was raised. The bridegroom is coming, go ye out to meet him. Pagina 26, la miezul nopții s-a auzit o strigare. Iată, mirele vine, ieșiți-l în Then all întâmpinare. the virgins arose and trimmed their lamps. Atunci toate fecioarele s-au ridicat și s-au aprins lămpile. We have already shown that the tarrying time for the bridegroom by the prophetic periods was 6 months. Deja am arătat că timpul de întârziere pentru mire, conform perioadelor profetice, a fost de 6 luni. Beginning the 19th of April down to 22nd of October 1844. Începând cu 19 aprilie până la 22 octombrie The 1844. midnight of this dark, stupid time would be about July the 20th. Miezul nopții acestui timp întunecos și amorțit ar fi 20 iulie. Now, notice she's saying about or approximately. Vedeți ce spune aici? Merkt ihr an, dass es hier heißt etwa, circa. Samuel Snow gave the true midnight cry Samuel Snow a dat adevăratul strigă de la miezul in the nopții tabernacle in Boston at this time. în tabernacolul din Boston în acest timp. So he's giving us some context here. This is the preaching at the tabernacle in Boston. Ea ne dă un context aici. Aici ar fi predicarea din tabernacolul de la Boston. And then we know he's going to repeat this logic at Exeter, Știm că ea a urmat să repete această logică la Exeter. and it's here it was received, but it's not going to have the same, it's not going to reach the same amount of people as it reached La here. Boston, de asemenea, s-a dat un strigăt, însă nu a fost la fel de bine primit de oameni cum a fost primit aici, la Exeter. Now we're going to read a historical documentation by a quote by Leroy Froome, Vom citi un citat Prophetic al Faith lui of Our Leroy Fathers, Froome, Volume 4, 802. It says, Credința profetică a părinților noștri, volumul 4. it's dealing Pagina with 26 la Samuel notițe. Snow and his Aici are de-a face cu traveling. Samuel Snow și excursia lui, ca să zic așa, la tabernacol. Oh, let's read it. It says, during January and February, he had been preaching on the fall of Babylon În lunile ianuarie și februarie el a predicat despre căderea and the coming Babilonului of the Lord as the bridegroom to the marriage on the 10th day of the 7th Jewish month, 1844. și venirea Domnului ca o mire la nuntă în ziua 10 a lunii iudaice 1844. So if you notice, he was already preaching this, but this was prior to the first disappointment. Observați că el deja predica acest lucru, dar se întâmpla asta înaintea primei dezamăgiri. He already had an understanding, but he's going to tell us here that people were paying at that time little attention. El deja avea o înțelegere, dar s-a spus aici că oamenii de atunci aveau o mică înțelegere, nu dădeau prea multă importanță. However, there was but little interest or response at the time. Cu toate acestea, a fost decât foarte puțin In interes sau April, răspuns în he acel located timp. his family in Worcester and went to New York, where hostility had lessened concerning the preaching of the 7th month of 1844. În aprilie s-a mutat cu familie la Worcester și a mers la New York, unde ostilitatea împotriva predicării lunii a 7 1844 s-a micșorat. So he's placing us in April. Hostility has ceased because now the first disappointment has arrived. Ostilitatea s-a observat pentru că deja prima dezamăgire a apărut. Miller's Jewish year 1843 having then expired. Anul iudaic al lui Miller, 1843, s-a încheiat. Or this may be even a little bit before, after the disappointment of Miller. After 3 weeks in New York, Brooklyn, and Newark, he went on to Philadelphia upon request of George Storrs.
După 3 săptămâni în New York, Brooklyn și Newark, el a mers în Philadelphia la cererea lui George Stores. In May, he returned to Worcester, În mai s-a întors la Worcester, remaining until July the 21st, rămânând până pe 21 iulie. or July 21. Then, by invitation, Snow preached that day in the large Boston Tabernacle on the text, Atunci, prin invitație, Snow a predicat în acea zi în Marele Tabernacol din Boston despre textul. On the 10th, behold, the bridegroom cometh on the 10th day of the 7th month, go ye out to meet him. Iată, mirele vine, în ziua 10 a lunii a 7-a. Ieșiți în întâmpinarea lui. And the date is must be correct, July 21st. Data trebuie să fie corectă, 21 iulie. Bates had said around the 20th of July. Bates a spus că în jurul And here zilei is saying 20 the iulie, 21st. el, Yeah, it's mai bine zis, a to me, precizat it is 21 very iulie. possible that it was exactly the 21st because this is falling on a Sunday. Cred că era posibil ca el să fi știut că exact pe 21 iulie s-ar fi întâmplat You acest know lucru. that Millerites had not received this light on the Sabbath yet. Știm că milleriții încă nu primiseră lumina despre sabat. So the common day of assembly was on Sunday. Deci ziua lor de întâlnire aproape întotdeauna era duminica. So it must have been during a service when he presented this Deci information. Samuel He Snow preached at the Boston Tabernacle on July 21st. probabil a predicat într-o zi de duminică, pe 21 chiar a picat ziua de duminică în tabernacol. Now, even though we don't find this date in Hebrew calendar on the book of Ezra Chiar that I dacă know nu- of, fifth day, Chiar dacă nu găsim această dată în cartea Ezra, în calendarul ebraic, fifth day of the fourth month, prima zi a lunii a 4-a, but we do find it on Ezekiel dar o găsim în Ezechiel. at the very beginning of the book, Chiar la- Ezekiel 1:1. Ezechiel 1:1. Buches Ezekiel 1, Vers 1. And you have it right there in your Și aveți notes. acolo notițe la pagina 27 sus. It says, "Now it came to pass in the 30th year, in the 4th month, in the 5th day of the month, as I was among the captives by the river of Chebar, that the heavens were opened and I saw visions of God." Și s-a întâmplat în anul al 30-lea, în luna a 4-a, în a 5-a zi a lunii, pe când eram printre captivi de lângă râul Chebar, că cerurile s-au deschis și am văzut viziunea lui So there is Dumnezeu. no way that all of these characteristics will fall into place Also es ist unmöglich, Deci nu ea putea să fie o as a coincidență, coincidence. absolut deloc. Nu se putea întâmpla să fie o coincidență. Totul a fost perfect That pus precisely de the Dumnezeu. day that is right in the middle between these two dates Nu se putea să fie coincidență ca exact ziua aceea care se află între aceste două dăți is the 5th day of the 4th month să fie luna that is being mentioned 4-a, in the ziua Bible 5-a, care de asemenea să fie menținută în and is Biblie connected with a Mara vision here, și să fie conectată cu viziunea Mara, and that it was precisely this date, July a the fost în mod 21st, precis pus această dată, iulie 21, the very day when Samuel Snow preached at Boston, exact and ziua, his message, "Behold, the bridegroom cometh," on the 10th day of the 7th month. exact ziua în care Samuel Snow a predicat în Boston, iată mirele ieșiți în întâmpinare. Nu a fost o coincidență, se găsește și în Biblie. So Sister White is giving us the clue to understand this by telling us midnight. Sora Midway, White ne dă she un uses that indiciu phrase. ca să înțelegem acest lucru, spunând Midway. fraza locul de mijloc sau punctul de mijloc între cele două dăți. And before my time runs out, I want to put in place another Înainte să închei, interesting information. aș vrea să mai spun o informație interesantă. That I saw from, I heard this from brother in Canada. Am auzit despre asta de la un frate din Canada
I have been mentioning that there is no direct reference to the 10th day of the seventh month in the book of Ezra. Am spus deja că nu există o referință directă despre ziua 10 a lunii a 7 în cartea lui Ezra. But there is an interesting chiasm. Dar este o chiasmă interesantă aici. That I wanna share here. If you go in the book of Ezra to Ezra 8:15, Dacă te uiți la Ezra 8:15, we know that Ezra is just giving us the account of these 4 months of travel. știm că Ezra ne-a zis doar puțin despre aceste 4 luni de călătorie a lui It's going to repeat and enlarge on Ezra 7:9. în capitolul 8, dar se va repeta cu mai multe detalii în capitolul 9 din So in Ezra. verse 15, În versetul 15 din Ezra 8, it says, spune, 8:15, and I gathered them together to the river that runneth to Ahava, și and am, there abode we in tents 3 days. și am adunat la râul care curge spre Ahava și acolo am locuit 3 zile în corturi. That's taking place at the first day of the first month. Asta a avut loc în prima zi a lunii întâi. And it does mention 3 days that they were abiding. Și spune că acolo au locuit 3 zile. După prima zi au locuit 3 Now, zile. go to verse 32. Acum o să vă uitați la versetul 32. Now they're going to arrive into Jerusalem. We know that's 4 months later. Și aici spune că a ajuns deja în Ierusalim. Știm că după 4 luni el a It ajuns says, la and we Ierusalim. came to Jerusalem and abode there 3 days. Și spune, și am ajuns la Ierusalim și am rămas acolo 3 zile. So now we are here, Deci acum and there is suntem another 3-day period. aici, iar de aici mai este o perioadă de 3 zile. So I'm going to illustrate it here. Voi ilustra aici. We're talking about the first day of the 5th month, Vorbim despre prima zi a lunii a 5-a. and there is 3 days at the beginning of this period. Iar în They're Ezra going to be spune că abiding, sunt it 3 says. zile la începutul acestei perioade. And or tearing maybe. Then verses. We jump to Ezra. The story goes that when Ezra arrives into Jerusalem, he's going to start implementing reforms. Istoria spune că Ezra, odată ce ajunge în Ierusalim, începe să implementeze o reformă. And we jump to chapter 10. Sărim la capitolul And 10 din We're Ezra going to read verses 1 through 3 for a little context. și aș vrea să citim de la versetele 1 până la 3. Now when Ezra had prayed and when he had confessed, weeping and casting himself down the house of God, Acum, după ce Ezra s-a rugat și a mărturisit plângând și aruncându-se jos înaintea casei lui Dumnezeu, there assembled unto him out of Israel a very great congregation of men and women and children, for the people wept very sore. s-a strâns la el din Israel o foarte mare adunare de bărbați și femei și copii, pentru că poporul plângea foarte tare. We know he was weeping because he found out a terrible apostasy that had been taking place. Știm că el plângea pentru că a aflat despre o mare apostazie care a avut loc. The Israelites had been marrying wives from other nations, Israeliții se căsătoreau cu femei de la alte națiuni, strange wives. femei străine. And Shechaniah the son of Jehiel, one of the sons of Elam, answered and said unto Ezra, we have trespassed against our Lord.
Și Șecania, fiul lui Jehiel, între fiii lui Elam, a răspuns și a zis lui Ezra: noi am încălcat legea împotriva Dumnezeului nostru and have taken strange wives of the people of the land. și am luat soții străine din poporul țării. heimgeführt haben. Yet now there is hope in Israel concerning this thing. Totuși, acum este speranță în Israel în această privință. Now therefore let us make a covenant with our God to put away all the wives and such as are born of them. Și de aceea acum să facem legământ cu Dumnezeul nostru de a pune deoparte toate soțiile So și now pe cel care let's sunt jump născuți to din ele. verses 8 and 9. Ne uităm la My versetele time is 8 și almost 9 up. din Ezra 10. Well, let's read the 7. It says, Să citim and versetul they made 7. proclamation throughout Judah and Jerusalem and to all the children of the captivity Și au strigat cu voce tare în tot Iuda și Ierusalimul către toți copiii captivității that they should gather themselves together unto Jerusalem, să se adune la Ierusalim. and that whosoever will not come within 3 days, Și oricine va refuza să vină în 3 zile, according to the counsel of the princes and the elders, conform cu sfatul prinților și al bătrânilor, all his substance should be forfeited, toată averea lui va fi confiscată. and himself separated from the congregation of those who had been carried away. Iar el însuși separat de adunarea celor care au fost duși în Then captivitate. all the men of Judah and Benjamin gathered themselves together unto Jerusalem within 3 days. Atunci toți bărbații lui Iuda și al lui Beniamin s-au adunat la Ierusalim în 3 zile. It was the 9th month of the 20th, on the 20th day of the month. Era luna 9, în a 20-a zi a lunii. And all the people sat in the street of the house of God, Și tot poporul ședea în strada casei lui Dumnezeu, trembling because of this matter and for the great rain. tremurând din cauza acestui lucru și din cauza ploii mari. So he's giving us a date Deci here. ni se dă o dată aici. In verse 13 it says that it was the 20th day of the 9th month. În versetul 13 ni se spune că a fost ziua 21 din luna So 9. let me try to illustrate this quickly. Oh, what did I say? Oh, thank you. Also Vers 9 für die Zeitangabe. Yeah. Do I repeat the verse in English? It's verse 9. Okay. It's Ezra 10:9. Este versetul 9 din capitolul 10 Ezra, când ne zice de Yes. în a doua 10:9. 10-a zi a lunii. Am So- greșit, îmi pare rău. Okay, so we're going to do the same here. We have Vom face același lucru we're aici. starting now from the first day of the 5th month, Începem cu prima zi a lunii a 5-a Beginnen ab dem ersten Tag des 5. Monats. and there is 30 days, iar aici avem 30 de zile, and then you have 29. după care ai 29 de zile. This is the 5th month. Îți This spune, is the 6th month. aici avem luna a 5-a, luna a 7th month 6-a, will have 30 days. luna a 7-a va avea 30 de zile, The 8th month, 29. luna a 8-a 29 de zile, The 30th month has again 30. Sorry, the luna 9th 9 month. sunt de That's asemenea 30. 30 de zile, But in the 9th month, we only are going to count 20 days. dar vom calcula doar 20 de zile din luna 9. So we have here the 20th day of the 9th month. Luna a 9-a, ziua 20. And he mentioned there is a period of 3 days here. El menționează And că este o 3 days perioadă de 3 zile here. aici și o perioadă de 3 zile aici. So this seems to be a mirror. Deci aici se pare că ar semăna cu o oglindă. And interestingly, here there's 20. Interestingly avem enough, 20. when you add up these days, Interesant this este number of că days, atunci când aduni aceste zile,
30, let's 29, do 30. that. How many days would be? Câte zile ți-ar da în total? It's 30, 30, 20, 29, 29. yes. Das sind 138 Tage. You have a total of 138. So let's divide Aveți this by un 2. total de 138 pe care îl împărțim la 2 Be 69. și ne-ar da 69. Dann wären das 69 Tage. Okay. So this is an even number, Și acesta este un număr right? par, nu-i așa? It's not an odd number. Nu It's este an un even număr number. impar. Keine ungerade, sondern eine gerade Zahl. So now let's count 69. Haideți să calculăm 69. So we have 30 plus 29 will be 59. 30 plus 29 ar fi How 59. many days we need here? Câte zile mai avem aici? 10, 10 zile. right? 10 Tage. And Avem nevoie doar de 10 10 zile. is midway, Iar 10 reprezintă locul de mijloc, and punctul de this is mijloc. the 10th day of the 7th Iar month. aici ar fi ziua 10 a lunii a 7-a. So even though it's not directly mentioned, Deci- stated in the book of Ezra, such as 10th day of the 7th month, Chiar dacă Ezra nu menționează clar ziua 10 a lunii a 7-a în cartea when ei, you bring this same principle of midway between two important waymarks, dacă aducem același principiu al punctului de mijloc între două you marcaje find importante, something. observ ceva. So here, between these days that we are told they were gathered, Observ, and is giving us a specific date. observ că între această dată când se spune că ei au fost adunați, When you count the 20, days and you divide it by 2, midway, și cealaltă dată, prima zi a lunii a 5-a și le împart la 2, you have a reference to the 10th day of the 7th această month. but perioadă are un this, punct de mijloc of care course, reprezintă this ziua can 10 a only lunii be a seen 7-a, by faith, I would think. pe care o puteți vedea doar prin credință, ca să spun așa. Nu este clar You have- menționată. Aveți această perioadă I între prima tend to zi a believe lunii it's a valid 5-a because you have și three a on both sides. 20-a zi a lunii a 9-a, între ele aveți un punct de mijloc. Well, my time is up, so we are going to close here. Timpul meu s-a sfârșit. Ar fi bine să ne oprim cu o rugăciune. Heavenly Father, Tată Ceresc, we are very thankful with you for this high Sabbath. suntem foarte mulțumitori pentru sabatul tău. We are very thankful for the precious light that you are offering to us. Îți mulțumim foarte mult pentru lumina prețioasă pe care ne-o dai. As you have promised during these convocations, Așa cum ne-ai promis în la începutul you acestor pour to us prezentări, the rain from heaven. că vei turna peste noi We ploaia are din cer. certainly learning very valuable things. Aici noi învățăm lucruri foarte valoroase. And we pray that you will continue to instruct us and Ne rugăm ca transform Tu us. să continui să ne ghidezi în aceste lucruri și să ne We instruiești. ask in Jesus' name. Ne-am rugat în numele Lui Iisus. Amen. Amin.